Bine ați venit la un episod din seria asta de Sliderio. Hai să ne jucăm. Jocul a fost luat de pe Magazine Play. Deci scor mai mare. Atât pentru că am ajuns la 9 abonați. 7 abonați. Sper să lăsați like-uri, share și subscribe. Oh my god, ce mare este. Da, deci eu nu sunt prea bun. Slider.io. Nu sunt prea bun, abia mi-am luat de pe Magazine Play. Sper să vă abonați și la Andrei Stanca, prietenul meu, cel mai bun. Pentru că eu am la 7 abonați, la 5, vreau să-l susțineți. Să-ți like-uri, enorme, share-uri. Și vreau să zic că pe canalul meu am mai comentat un băiat, îl cheamă Rar Alex. Vezi canalul lui în descriere. Să abonați și la el. Eu m-am împăcat cu el. O să în jurul meu, mor. Mai bine mor. Că nu pot. Chiar nu pot, e prea greu. Adică pe care... Oh my fucking god, s-a trecut ăla. What the fuck, m-au crescut ăștia tot. M-am uitat și la niște videouri. La Irafael. Face video, mamă, ce-am murit aici. E lag. Din cauza... Sunt mulți oameni aici. O să vezi canalul prietenului meu, George. O să vezi în descriere canalul prietenului meu, Andrei. Și-a schimbat numele, dar trebuie să căutați Andrei Stanca. Și-a schimbat numele în Gârmamerol, nu Gamerol, Gârmamerol. FNAF. Pe Gamerol Zombie. Da, sper să dați like-uri, share-uri, subscribe-uri și la Rara Alex, să vă abonați, pentru că Firor vreau să-l iau ăsta. N-ați mă. Ăștia au tactic, e mai ușor pe calculator. Știu că e ușor pe calculator. Mai merge George. Frate. Bravo, mă. Mor cineva. Și băiatul acela Rar Alex. Chiar vreau să vă abonați la el. Nu mi-a făcut hate. Mi-a făcut hate pe canal. Dar n-am păcat. Știu ce mi-a făcut. Am intrat și la el. I-am zis că nu-mi place și filmează. Și s-a supărat pe mine. Și m-a jurat acolo. Nu contează. E și vina mea, nu-i numai vina lui. Ia să luăm pe ăsta chepă. Ia uitați. Ce acum nene măi... Am ajuns la 7 până și să poate fericit. Cream că nici 2 până azi nu stau, pentru că nu știam. Adesea am învățat cum să merg pe YouTube. Eu habar n-aveam. Nu sunt genul să filmez pe YouTube, dar am ce la tehnologie, dar nu sunt bun să filmez, deci nu sunt. Ce bat, da, bat. Și vreau să vă întreb în comentarii dacă vreți să fac Shadowfire 2. I-am terminat jocul fără hack-uri, dar calm. That's it.
facem serii. O să mai revină și seria de Case Opening, Case Opener, Key Simulator 2, Minecraft, mape de Minecraft, am căutat, descărcat peste 20, niciuna nu mi-a. Ba n-are ceva până în ea, ba n-are nu știu ce, nu mai prostit. Mă pune să fac un parcurs de 2 blocuri, care nu știu de ce. Scrieți în comentarii ce ați vrea, ce jocuri ați vrea să pirați. Nu. Ce jocuri ați vrea să... am spawnat, ești nebun? E până cât, nu? Nice. Ce băgată ăsta. Țigan. Unde m-am spus? Mamă, ce-i acolo? Ce ghinion. Mamă, noi trebuie să ne ducem în mijloc. Pentru că acolo sunt mai mulți oameni. Se gândesc la fel ca mine. Bă, dar greu ajung în mijloc. Băiatule, bă. Dar potolește-te, bă, băiatule. Până pachet, bă. Rafael mi-a de mâncat. Mamă, ce... Am murit. Oh my god, mă, dar mereu când mor eu. Se face multă picat. Wow. Ce-am omorât eu aici? Nu pot să cred. Mă smeter clar. Oh my god, like pentru față. Like, share, subscribe, boy. Cât am ajuns. Mama, ați văzut? Pe cine am omorât? Eu, atât de micuț, am omorât unul de la gigant, care era pe primul loc. Nu știu, cred că King îl chema. Nu știu, n-am văzut bine, puteți să derulați. Eu nu pot că filmez cum după aia să faci. Ok, deci să luăm. E ușor să te întorci acum, dacă nici mai mare nu știu cum e să fii mare. Cel mai mult am avut scor. Sper să vi-l instalați și voi. Îmi spuneți cât ați avut scorul. Eu am avut cel mai mult 5.000. Eram grăsos. Răma. Vreau să iau un... Mamă, dar ce repede se mișcă ăștia, ăsta joacă agresiv. Ăștia joacă strategia. Este să nu vă băgați la ăsta mare. Să nu, când e multă publică, să nu vă băgați, să luați ca disperați. M-am nu băgați să fiți calici, să vă băgați ca să muriți. Pentru vedeți? Vreau să iau chestia asta de acolo și am murit. Și de acum, uite, vezi, mereu când pierd eu, vine altul și merg. Mamă, ce-aș vrea să iau unul de ăsta mare și prost. Am așa un chef să fiu moare, să mă conjur în jurul altora. Bă, ce faci ăsta cu mine? Bă, e prost? E prost. Ok. Ce e acolo? Cum crezi că fac ăștia? Nu cred că au câțiva hexploit, pentru că n-au cum să crească cele. Știa că eu mor pe toți de aici, nu crește. Bravo! Da, cam atât cu acest episod. Nu uitați like, share și subscribe-uri.
Spămânați la prietenul meu Andrei Stanca, cu Rar Alex și la Rar Alex. O să aveți canalele lor în descriere dacă vreți să vă abonați la ei. Da, cam atât pe acest episod. Noi ne vedem